Salut! Bun venit la un nou clip de pictură. Astăzi vom realiza o pictură în acrilice. O pictură de vară, un peisaj frumos. Cred eu că ușor de realizat, dar trebuie să îți acorzi puțin mai mult timp și să ai un pic mai multă răbdare. Realizăm această pictură pe carton pânzat. Este materialul mai ieftin decât o pânză pe șasiu. Am realizat mai întâi o schiță în creion. Este o schiță simplă, dar am realizat-o astfel încât să putem aplica și niște umbre lăsate de lumina solară, ca să dăm un volum frumos ca căsuței noastre. În partea stângă am realizat un gărduleț și în spate doi plopi și o mică pădure de copaci în partea stângă. În fața casei realizăm un mic lac, un iaz cu două rățușe sau gâște, ce vreți voi să fie. Așa, iar apoi pornim cu aplicarea culorii. Am aplicat mai întâi culoarea fără niciun fel de tentă, umbră. Aplicăm culoarea așa cum am pictat sau am colorat o casă normală. Am făcut acoperiș roșu. Pereții vor fi de o nuanță de un ocru. Culorile pe care le-am folosit o să le adaug și în descriere, așa că veți putea vedea exact ce culori am folosit. Culorile sunt de la Maimeri. Până acum mi s-a părut că sunt cele mai ok culori din cele pe care le-am folosit eu de acrilice, în sensul că au mai mult pigment decât altele. Am aplicat pentru pereți căsuței un ocru pe toată dimensiunea lor. După ce aplicăm culoarea încercăm să nu lăsăm spații goale, da, să acoperim toate spațiile albe dintre pereții casei și acoperiș. După aceea am pictat și copacii. Am folosit o nuanță medie de verde, nici foarte deschis, nici foarte închis. Puteți observa că am 3 nuanțe de verde, un verde mediu, un sap green și un verde strălucitor, un bright green. Am aplicat pentru culoarea de bază verdele mediu. Celelalte nuanțe le voi folosi pentru a da umbre și lumini copăceilor. Și pentru cei doi plopi mai îndepărtați am folosit aceeași culoare de bază. Eu am o pensulă plată micuță, puteți să folosiți ce pensulă aveți la îndemână, astfel încât să vă ajute cât mai bine să aplicați culoarea. Puteți încerca cu diferite pensule până descoperiți ce pensulă vi se pare vouă că vi s-ar potrivi cel mai bine și vă descurcați mai bine cu ea. Am aplicat un mare închis pentru gărduleț și pentru trunchiurile copacilor, iar apoi folosesc un verde foarte deschis pentru iarba din fața casei. Am aplicat blocuri de culoare, am întins-o peste tot să fie cât mai uniformă. După aceea veți vedea că vom aplica și pentru iarbă diferite nuanțe de verde pentru a crea plan îndepărtat și plan apropiat. Schițele cu rățuștele sunt un pic stilizate, dar le vom crea formă și umbră când le adăugăm detaliile finale. Așa că nu e nicio problemă dacă nu arată foarte bine. Am aplicat culoarea pentru iarbă și adăugăm un verde smarald, un albastru amestecat cu verde, un turcoaz pentru apa lacului sau iazul sau ce vreți voi să fie. După ce aplicăm culoarea acestui iaz,
Vom picta și cerul și vom da și o nuanță acestor rățuște, să fie cât mai acoperită cartonul pânzat, da? Astfel încât să nu lăsăm niciun spațiu nepictat. Am folosit un albastru primar pentru cer, nu este nimic deosebit. Pentru cer, știți, în partea inferioară, în zona în care se apropie de orizont, cu cât se îndepărtează, cu atât culorile devin mai șterse, mai gri, un gri deschis alb, astfel că mai târziu vom aplica o nuanță de gri deschis locul unde cerul se întâlnește cu pământul. În partea superioară am aplicat puțin pigment albastru pentru a crea acel efect. Iar după ce am pictat cerul, pictăm și ferestrele și ușa acestei căsuțe. Veți vedea că nu pictez un element până la final, în schimb prefer să pictez parțial fiecare element și apoi să trec la următorul pentru a putea să combin aceste elemente astfel încât să facă parte dintr-un tot unitar, să fie toate legate. Și de aceea aplic mai întâi culorile pentru toate elementele, după aceea umbrele, luminile, la sfârșit detaliile pentru toate elementele. Am niște pensule de diferite dimensiuni, de la 8 până la 0. Sunt foarte utile în a realiza astfel de picturi de dimensiuni mici. Continuăm cu pictura acoperișului. Am folosit un amestec de roșu cu albastru pentru zona întunecată a acoperișului. Pentru pictura mea am decis că soarele va lumina din partea dreaptă, astfel că toate suprafețele vor fi luminate dacă sunt îndreptate către soare. Dacă sunt ascunse și sunt în partea opusă, atunci ele vor avea parte de umbră. E important de reținut acest aspect pentru a crea o pictură cât mai frumoasă. Nu neapărat realistică, dar cât mai artistică. Astfel că am adăugat un maro, un ocru amestecat maro în partea întunecată, după cum vedeți. Poate că acum nu pare foarte interesant, însă e important să aveți răbdare și să nu renunțați la pictura voastră și veți vedea că în final, după ce aplicați toate detaliile, umbrele și luminile, pictura voastră va arăta foarte frumos. Și eu, înainte, când eram mai mică, eram foarte dezamăgită că picturile nu ieșeau așa cum ieșeau la alții, așa că uneori chiar renunțam la continua pictura, însă a trebuit să am mereu răbdare și să continui să pictez și să realizez detaliile și mi-am reușit să-mi dau seama că e nevoie de mai multă muncă și nu trebuie să renunți din prima faptă. Pentru partea care e îndreptată către soare, eu recomand ca pe lângă culoarea de bază să mai adaugi și alte nuanțe calde. Astfel că dacă acest perete este de un maro, de un bej, eu îți recomand să adaugi și nuanțe de galben, de portocaliu, de roșu, astfel încât să se creeze o culoare frumoasă, să fie o trecere de culori. Arată mult mai bine decât o culoare plată.
Iar în partea întunecată recomand să adaugi maro sau nuanțe de albastru, chiar dacă în realitate știi că peretele acela nu are culoare albastru. Adăugând nuanțele acelea reci va arăta mult mai bine. Se va crea o trecere frumoasă între cald și rece și va arăta în final mult mai bine. Vei vedea și când vom picta copacii că vom folosi și albastru în realizarea lor. Pentru peretele mai întunecat am adăugat și un ocru închis, și maro, și negru, și albastru. Am accentuat ferestrele cu negru astfel încât să iasă în evidență. În partea superioară a acoperișului am adăugat linii negre pentru a arăta cât mai evident umbrele acoperișului și locul unde nu bate soarele absolut deloc din perspectiva noastră a acestui tablou. Am aplicat după aceea un nou strat de verde pentru copaci, astfel încât să nu se mai observe textura cartonului. Și cum am spus, la orizont am adăugat o nuanță de gri pentru a crea acel efect de distanță, de locul unde se întrepătrunde cerul cu pământul. După ce am revenit la copaci, am adăugat verdele închis pe partea care nu este atinsă de razele soarelui. Pentru a da impresia că sunt mai mulți copaci, am aplicat vopseaua, astfel încât să creez 5 forme de copaci. Bine, un arbust și 4 copăcei. După ce am aplicat culoarea de verde mai întunecat, am aplicat și un verde deschis, un verde strălucitor pe partea unde bate soarele. Mai ales în partea superioară, pentru că soarele se află pe cer și partea superioară este mult mai accentuată de lumină. Vedeți, se creează un efect de volum. Copăcelul care este la stânga căsuței are mai puțină umbră, iar apoi am luat o pensulă destul de mică, plată, cu vârf drept și am aplicat culoarea astfel încât, neuniform, astfel încât să pară că este iarbă. Dacă o întindeam pur și simplu, nu ar fi arătat destul de ok. Însă tu poți încerca diferite metode, poți apăsa cu pensula pe hârtie sau pe pânză, poți încerca înainte să pictezi, să vezi cum ar putea să iasă tușa ta de culoare. În jurul lacului am folosit un verde mai închis pentru că acolo iarba are suficientă apă și este mult mai verde, este mai intensă și crește mult mai des. Așa că este important să luăm în calcul și aceste aspecte din lumea reală pentru a arăta cât mai bine tabloul nostru. Iar în jurul lacului chiar vom realiza și câteva tufișuri de stuf, de papură și niște floricele. După ce am pictat iarba, folosim același verde strălucitor și un galben în partea superioară a copăceilor. Ei astfel vor fi iluminați, iar acel verde va fi cumva înfrățit, acel galben și verde va fi cumva înfrățit de galbenul de pe casă. După ce aplicăm acel galben, aplicăm și un albastru la baza copăceilor pentru a crea o zonă rece, o zonă de umbră și pentru a da volum și mai puternic copăceilor. Vedeți, deja arată mult mai bine acești copăcei și încadrează casa într-un mod cu totul diferit. Aplicăm și galben pe iarbă, cumva să arate ca un
un fân copt de vară, ca o iarbă arsă de căldura solară. Aplicăm culorile așa cum simțim. Dacă dorim să fie mai calde, aplicăm, revenim. Nu este nicio problemă, putem să revenim ori de câte ori dorim pe fiecare element în parte. Important este să nu ne lăsăm foarte mult conduși de acest impuls de a tot corecta ceva, pentru că astfel nu vom finaliza niciodată tabloul nostru. Am aplicat pentru rățuște un alb, apoi am aplicat și un ocru și maro și în final le-am făcut niște detalii cu pensulă foarte subțire și cu negru. Însă am făcut acest lucru pe etape, am revenit după cum mi s-a părut că ar arăta mai bine aceste mici păsări. Am aplicat după aceea un verde la marginea lacului cu un albastru, am stricat cu un albastru, pentru că marginea lacului este înconjurată de vegetație și este cumva umbrită. Am folosit nuanțe mai întunecate. Veți vedea că chiar am desenat și un ușor contur negru, tocmai pentru a crea acea umbră de la malul lacului. Am aplicat verde, am aplicat alb, albastru, depinde cum dorești să arate lacul tău. Îl poți face în ce nuanțe dorești. Sub rățuște recomand să pictezi și niște umbre, astfel încât să nu pară că ele sunt în aer, ci sunt pe lac și creează o umbră în apă. Am mai revenit odată și asupra pereților casei, am adăugat un galben pentru a accentua și mai mult lumina. Am aplicat și pe acoperiș pentru a face o legătură între galbenul pereților și acoperiș. Pentru că atât timp cât soarele bate o lumină galbenă peste un element, va bate o lumină caldă, galbenă peste toate elementele tabloului nostru care sunt îndreptate către soare. Am revenit cu o pensulă și pentru o pensulă subțire și la nivelul gardului. Am adăugat diferite nuanțe de maro pentru a-i da o textură de lemn. Nu am vrut să creez niște elemente perfecte, nici nu cred că aș putea în momentul acesta, însă am vrut să arate cât mai țărănesc, cât mai rustic, să aibă un aspect cât mai frumos așa, care să te ducă cu gândul la casa de la țară, unde te așteaptă bunicii și unde îți face plăcere să te joci în ogradă. Cu această pensulă am aplicat strat subțire de maro pentru a crea diferite detalii. Am folosit pentru a da un efect ca și cum căsuța este făcută din lemn și se pot observa micile delimitări dintre lemnele care le creează această căsuță. În zona unde este întunecat am folosit un maro, iar în zona mai luminată am folosit un ocru, iar maroul l-am folosit doar la nivelul acoperișului. Am detaliat cât mai mult elementele casei, am adăugat cât mai multe detalii.
acesta este momentul în care e bine să creezi cât mai multe detalii, astfel încât casa să arate cât mai bine. Am folosit nuanțe de roșu și roșu închis și marou pentru acoperiș, pentru a-i da și acestuia un aspect ca și cum este creat din mici șindrile, din elementele care îl constituie. Am adăugat și nuanțe de galben și alb, toate menite să creeze un aspect cât mai plăcut acestei căsuțe. Cred că această etapă de adăugare de detalii este cea mai importantă atunci când realizezi o pictură. Prin ea poți să-i dai viață unei picturi care până atunci poate credeai că nu o să-ți iasă sau nu ți-a ieșit sau pur și simplu nu are nicio valoare. Însă dacă adaugi detalii, cât mai multe detalii, vei vedea că pictura ta prinde viață și arată din ce în ce mai frumos. Am folosit tot felul de nuanțe de roșu, roșu închis, portocaliu, galben, alb, negru, toate ținând cont de felul cum bate lumina și cum ar trebui să fie iluminat, astfel că spre marginea peretelui am folosit culorile mai închise, iar spre marginea din dreapta pereților culorile cât mai deschise. Am mai făcut câteva detalii cu o pensulă foarte subțire. Aceasta e o pensulă de mărime 0 de la Milan și este foarte utilă în astfel de detalii. Însă e important să amesteci foarte bine culoarea cu puțină apă și să aibă o fluiditate corectă pentru acest tip de detalii. Încercând de mai multe ori îți vei da seama cam care ar trebui să fie viscozitatea culorii când aplici detaliile, însă asta vine din timp și din experiență. Vopsea nu trebuie să fie nici foarte diluată, nici foarte groasă, pentru că altfel nu se mai întinde corect și nu mai poți crea detaliile așa cum îți dorești. Am revenit cu detaliile și la nivelul rațelor. Tot așa le-am adăugat lumină în partea din dreapta și culori mai închise în partea din stânga. Am creat diferite detalii folosind marouri și bejuri. Le-am accentuat formele, am desenat mai corect ciocul fiecărei rațe, pentru că mi se părea că nu arată tocmai ca o rață. După aceea am aplicat și pentru ele o nuanță de galben. Folosit aceeași pensulă foarte subțire pentru detalii. Am început să aplic verde închis pentru a crea un stufăriș foarte detaliat. E important să creăm detalii în acest stufăriș, mai ales pentru că lacul se află în planul apropiat, iar elementele din planul apropiat tind să aibă un contrast și culorile mult mai accentuate decât cele din planul îndepărtat. Și de aceea e important ca orice desenezi în planul apropiat să aibă detalii și culori mult mai puternice. Asta dacă nu cumva vrei să pui accentul pe cu totul alt element și vrei să fie restul fără contrast. Am aplicat nuanțe de negru și verde închis și verde deschis pentru acest stufăriș, pentru stuf. Am aplicat și un negru la marginea lacului. Aici ține totul de cum îți place ție să arate, contează să faci niște linii cât mai drepte, cât mai fine,
Și cred că este și un frumos exercițiu să creezi acest făriș, pentru că astfel te vei învăța să creezi linii în detaliu și să aplici culoarea cât mai să o amesteci cât mai corect cu apă, să o diluezi corect pentru a crea detaliile. Și cred că asta te va ajuta pe viitor. Folosind un maro închis, am detaliat și forma rățuștelor. Le-am adăugat și ochișorii. În partea din stânga le-am adăugat mai multă umbră. Pentru ca ele să arate cât mai mult, să semene cât mai mult cu o rață. Am adăugat și puțină culoare în jurul lor, pentru că mi se părea că nuanța lor de alb se întrepătrunde cu nuanța lacului. În acest sens, totul ține de viziunea ta și cum ți-ar plăcea să arate totul. Vom picta și niște floricele. Eu sper că îți place acest tutorial. Nu am realizat până acum foarte multe tutoriale și cu audio, am folosit doar melodii pentru că mă gândeam că ar putea să deranjeze, să tot auzi pe cineva cum vorbește în continuu în timp ce tu încerci să pictezi. Dar sper că ceea ce ți-am spus eu să te ajute să pictezi pe viitor cât mai frumos. Nici eu nu sunt o expertă în ceea ce privește pictura, însă îmi place foarte mult și nu știu, sper să te ajut cu tot ceea ce știu eu și să realizezi și tu picturi cât mai frumoase. Și dacă ți-a plăcut, eu îți recomand să te abonezi, astfel eu voi ști că te-au ajutat aceste videoclipuri și voi realiza și altele noi, asemănătoare cu acesta sau pe alte teme, depinde de inspirația de moment sau de ceea ce ți-ai dorit tu să vezi pe acest canal. Am aplicat după aceea un ușor strat cu alb pe cer pentru a crea niște nori pufoși. Folosind aceeași pensulă subțire, am creat câteva crenguțe la nivelul copacilor pentru mai multe detalii, acelea crenguțe care ies ușor din copaci. Toate aceste elemente care cumva sunt diferite, adică nu sunt crengi perfecte în copaci, adică ies cumva din coroana verde, dau un efect mult mai interesant picturii, astfel că dacă pictezi cumva un fir de stuf mai strâmb sau o crenguță care iese cumva din coroana verde, toate aceste elemente vor arăta mult mai bine în tabloul tău și vor face mult mai interesant. Am aplicat toate alte detalii care mi se părea că mai sunt necesare, am accentuat și coroana copacilor, am accentuat și umbra de la nivelul căsuței, de la baza ei, cea care e în zona întunecată, și am accentuat și cumva puțin acoperișul, alte lemne ale căsuței și am revenit iar la iaz pentru a accentua stufărișul. După ce am realizat stufărișul, mi-am dat seama că îi lipsește cumva ceva și folosind o pensulă plată mică, am amestecat roz cu alb și am creat câteva pete de culoare pentru a crea niște floricele roz. Acestea au un pic de alb în partea din dreapta și un pic de roz mai închis în partea din stânga, pentru a crea acea umbră frumoasă. Și după ce am realizat aceste pete de culoare, folosind aceeași pensulă subțire, le-am creat
și frunzele și tulpinile florilor. Și bineînțeles e important ca la baza acestor flori să pictezi umbra lor, ca să fie cumva parte din pictură, din peisaj. Eu sper că ți-a plăcut acest peisaj de vară în acrilice și dacă ți-a plăcut, poți să lași un like și un share și eu voi ști că ți-a plăcut și voi realiza și alte picturi asemănătoare în viitorul cât mai apropiat. Sper să ne vedem curând și nu uita să te abonezi. Eu îți mulțumesc mult pentru vizionare. O zi frumoasă îți doresc!